Seara zilei de 23 august 1944. Regele Mihai I al României se adresează națiunii. Românii de pretutindeni se adună în jurul radioului. Ceea ce urmează să anunțe este extrem de important. Primul ministru al țării, generalul Ion Antonescu, a fost arestat, alianța cu Hitler a fost ruptă, iar România s-a alăturat aliaților. It was a very, very difficult decision in a way, although we were decided to do it. Actul său va avea un impact enorm și va scurta durata războiului cu aproximativ 200 de zile. Regele va fi copleșit cu onoruri de către Rusia și Statele Unite. Însă libertatea nouă obținută va fi de scurtă durată. Aceleași țări care i-au recunoscut meritele vor trăda România în favoarea lui Stalin, iar regele va fi forțat să ia calea exilului. Very unhappy and very disappointed because we were sincerely hoping that the United States and Great Britain would do something to try and stop the Russians. Istoria este scrisă de învingători. Liderii sovietici, dar și comuniștii români, s-au întrecut în a se lăuda cu evenimentele de la 23 august. Însă adevărul a fost uitat. Aceasta este adevărata poveste a războiului secret dus de un rege de 23 de ani împotriva lui Hitler, dar și a lui Stalin. Povestea celei mai impresionante răsturnări de situație din al doilea război mondial este spusă de însuși regele Mihai I al României. Regele Mihai este strănepotul a 3 împărați: regina Victoria, țarul Alexandru al II-lea și kaiserul Wilhelm I. Țara pe care o conducea era încă tânără. Însă, deși luase naștere în urmă cu doar 80 de ani, uriașele resurse în petrol și cereale o transformaseră rapid într-un partener important pentru economiile occidentale. În urma tratatului de la Versailles, România s-a dublat prin unirea tuturor teritoriilor românești. Țara se occidentaliza treptat și, sub domnia tatălui lui Mihai, regele Carol al II-lea, devenise o putere economică. Însă România se afla de asemenea la intersecția dintre est și vest și era prinsă între nazismul lui Hitler și al aliaților săi din axă și comunismul Rusiei lui Stalin. Hitler dorea cu disperare petrolul României pentru a alimenta mașina de război nazistă. Stalin dorea să ocupe Basarabia și Bucovina pentru a crea o zonă tampon la frontiera de vest. Carol a încercat să convingă Franța și Marea Britanie să garanteze granițele României, însă a dat greș. În cele din urmă și-a îndreptat atenția către Hitler, pe care l-a vizitat la Berchtesgaden. Mihai îl însoțea. We took a very long drive to go up to this eagle's nest, as they call it. And those famous steps everybody sees in all the photographs and the movies. We all went up there, and my father disappeared with Hitler and some others, and I stayed out. King Carol was really brave. He was not afraid. After more than 2 hours of Hitler's monologue, the king was so nervous, he took out a cigar. Hitler said, well, we don't smoke here, but of course for you. And King Carol noted in his diary, how does he dare tell me that I dare to smoke, to me a king, Hohenzollern, and he a corporal? Însă Hitler nu a făcut nimic. Mai mult, a încheiat un acord secret cu Stalin pentru a împărți Europa de Est și a îngăduit ca România să fie ciopărțită de către vecinii săi. România a pierdut 1/3 din teritoriile sale. O națiune umilită a ținut 1 minut de reculegere și a dat vina pe Carol. Acesta a fost forțat să abdice în favoarea fiului său, prințul Mihai, în vârstă de 19 ani. Carol a plecat în exil, însoțit de amanta sa, Elena Lupescu. He tried desperately to get me to go and see him. He wrote me several letters, he called me on the phone,
And finally, to try and put an end to this thing, I had to write him a letter. The Romanian people did consider him much at fault, and therefore, for respect for the Romanian people and so on, I cannot come and see you. Mihai purta coroana regală de oțel, dar România era condusă, de fapt, de primul ministru, generalul Ion Antonescu. El a fost cel care l-a forțat pe regele Carol să abdice și tot el îl va ține pe Mihai departe de frâiele puterii. Însă a înțeles imediat că Mihai avea nevoie de ajutor. Mama regelui, regina Elena, trăia în străinătate. Antonescu a adresat o telegramă publică mamei regelui Mihai să vină cât mai repede în țară, lângă prea tânărul nostru rege, pentru a-i face educația necesară. My mother came back after my father left. For that thing, I was really very grateful to Antonescu because he fixed that immediately. I don't know what I could have done or how I could have resisted if she hadn't been there. Because besides her being as she was, she also had this Christian belief very strong, very deep. The strength I got was actually from my mother. Cu regina mama alături de el, regele Mihai a acceptat, deși cu ezitări, invitația de a-l vizita pe Hitler în noiembrie 1940. So we took the train and went up to Berlin, see the way around. We had lunch with Hitler. It was not very pleasant at all. Hitler considered that King Michael was a young man without education because he didn't bother to get out of the car and open the door for his mother. And then he said, Michael, it's a small, dirty Kröte, he said, of German. Kröte is a frog. I do remember one thing he said then, that he guarantees that the United States is never going to come into the war. Hitler se înșela, însă Germania îi se părea invincibilă, iar speranța unui ajutor din vest se stinsese cu totul. Antonescu nu a pierdut vremea. A suspendat Constituția și a guvernat cu puteri dictatoriale. He was very jealous of everything around him. He had to be the first one. That's why he called himself the word the conducătorul in Romanian, which means the leader, like a Führer. În noiembrie 1940, Antonescu aderă la axa Roma-Berlin. A considerat că era singurul mod în care putea proteja România de agresiunea Rusiei, dar și a Germaniei. Alianța cu România i-a adus lui Hitler beneficii uriașe. Acum putea să utilizeze armata română, a treia ca mărime dintre puterile axei. Însă, mult mai important, vastele terenuri petrolifere de la Ploiești erau acum la îndemâna mașinii de război naziste. Hitler prepared a war and he needed oil. And for that he needed Romania. We know that 1/3 of the crude oil resources which were at the disposal of the German war machine in the Second World War came from Romania. Petrolul românesc a venit la momentul oportun. Hitler era pe punctul de a lansa o invazie surpriză asupra Rusiei. Și când aceasta s-a produs, regele a fost la fel de surprins ca și restul lumii. My mother came into me one morning and she said, you know, we're all at war. So I said, what? How? And she heard it in the BBC that Romania declared war to the Russians. I-a telefonat imediat lui Antonescu. So I called him up on the phone. I said, what is this? Nobody even tells me that. So he had the cheek in a way to tell me, but I thought you were going to see it in the newspapers. Conducătorul de Ordinul Suprem, ostași, ordon, treceți crutul. Războiul s-a bucurat de o oarecare popularitate printre români care sperau că vor recâștiga teritoriile pierdute. Însă loialitatea față de Germania era doar o fațadă. Ambasadorul Germaniei naziste la București, Manfred von Killinger, a sesizat rapid acest lucru. When a crowd came in front of the German embassy in Bucharest to hail him for starting the war against Russia, Killinger said, I think that the real state of mind of this public is that they wish we beat the Russians and then we will be beaten by the English.
Antonescu s-a grăbit să trimită trupe românești pe frontul din Rusia. Führerul avea un respect deosebit pentru el, în special datorită palmaresului său militar. And so the first time Antonescu and Hitler met, Antonescu spoke for 2 hours, and then the translator spoke for 2 hours. So Hitler sat for 4 hours, and the German interpreter Paul Schmidt writes, "This is the only time I can remember the Führer has sat and listened to a foreign leader for 4 hours." În 1941, armata română asediază orașul Odessa, un port rusesc de la Marea Neagră puternic fortificat. Majestatea sa regele și mareșalul conducător, în permanență pe front, urmăresc îndeaproape activitatea trupelor și efectele bombardamentelor. Istoricul Neagu Giuvara, atunci în vârstă de 25 de ani, se afla în mijlocul acțiunii. 75 de ani mai târziu, încă își amintește totul foarte bine. Am trecut Nistru pe la Dubăsari și, pe urmă, de acolo, imediat pe urmă, am coborât către Odessa, în sud. Și vedeam la stânga și la dreapta carele sovietice care veneau. După 2 luni, orașul a fost cucerit, însă cu pierderi foarte grele. În România, oamenii au ieșit pe străzi pentru a sărbători prima mare victorie a războiului. Însă victoria a fost umbrită de masacrarea a mii de evrei la Odessa. Pogromul împotriva evreilor începuse mai devreme, în 1941, cu atacuri asupra sinagogilor și a magazinelor evreiești. În zona de frontieră dintre România și Ucraina, sute de mii de evrei au fost trimiși în lagărele de concentrare. Between 270,000 Jews and 370,000 Jews died in the Holocaust because of Romania and its collaboration with Nazi Germany. Regele era un apropiat al rabinului șef. And the rabbi was giving me information of what was happening, and I told my mother. So my mother said, well, this cannot go on any longer. We have to try and do something about it. And on numerous occasions, especially Queen Helen brought up the question of the maltreatment of the Jews, the deportations of the Jews. And for that reason, Hitler is said to have suggested to Antonescu that he physically eliminate Queen Helen. She complained to friends like the Romanian ambassador in Berlin, Raoul Bossi. The Queen said, well, the Germans would like very much kick us out of the country, but don't tell anyone because they would cut my head off. So she was really afraid. Mother Queen was very important, and according to some documents and testimonies, it was important in the change of the fate of the Jews. She managed to save a lot of these here that remain in the country, and at the same time managed to send trains with clothing and food for those, the ones that are in Transnistria. And Antonescu accepted it. Statul Israel și Institutul Yad Vashem i-au conferit reginei mamă Elena titlul Drept între popoare. Însă războiul mergea prost pentru România. La Stalingrad, armata română slab echipată a suferit pierderi masive. Antonescu was a military man. He must have realized that this is going very badly. He did go sometimes to the headquarters of Hitler and complain that we weren't being helped enough and so on, but no, Hitler as he was wouldn't listen. Însă Antonescu decide să continue lupta alături de Hitler. For him, the question of getting out of the war was that his word as an officer promised to Hitler was above the interests of the country. He said, I'm going to the very end with Hitler. Loialitatea lui a fost răsplătită cu ordinul Crucea de Fier în rang de cavaler. Pentru prima dată, teritoriul României devine parte din teatrul de operațiuni. Terenurile petrolifere de la Ploiești sunt atacate. Până în acest moment, ele se aflau în afara razei de acțiune a forțelor aeriene aliate. Însă acum, bombardierele americane cu baza în deșertul libian sunt în măsură să atingă ținte din România.
Președintele american Franklin Roosevelt a promis un război total împotriva Axei. We believe that the Nazis and the fascists have asked for it and they're going to get it. Ploieștiul era unul dintre cele mai bine apărate obiective militare din Europa, ceea ce îi forța pe piloți să zboare la joasă altitudine. The first raid that came, the very first one, I don't know how they managed to do that, but they were flying in treetops. I mean, you could practically touch them in a way, so it was a very easy target to shoot at, being so low. That's why a great number of them were shot down then. When we got the telephone, there was an air raid on its way. I was to get in the car and start going down to the oil field. So by the time I got there, the raid was over. Many of the bombers that I got into after they were shot down, I could see there were red dust inside. And that's typical from North Africa. My father's not a fearful man. My grandmother would tell me how he would go out when the bombs were falling to he said, look, that's hot out there, and bring a little bit crazy, but I think that's youth. When you're young, you don't feel a sense of danger for your life. Au fost doborâți peste 1000 de piloți americani. I used to go and see where they were, these airmen. Some already in hospitals, others were still being interrogated by the gendarmes, you know. Regele a fost uimit să constate că unul dintre ei încă avea pistol. We were sitting there. On the desk in the corner, he had his American Army pistol. I took it there, opened it, took it out. It was a standard 45, you know. So I told him, if you don't mind, I'm going to take this as a remembrance. Pe măsură ce aliații înaintau în Italia, România s-a aflat tot mai mult în raza de acțiune a aviației aliate. Over the coast of Greece, across the rugged Balkan mountains, past the Danube, the bombers roar upon their mission. Pe 4 aprilie 1944, Bucureștiul era bombardat pentru prima dată. And this was a major shock to the Romanian public, and especially to Antonescu, because they had been largely spared massive bombing from the Allies. Numărul tot mai mare de raiduri aeriene și înaintarea rușilor reprezentau o combinație mortală. România trebuia să iasă din alianța cu Germania. Regele și-a împărtășit temerile celorlalți lideri politici ai țării marginalizați de Antonescu. Împreună au pus la cale despărțirea de Hitler. So we got together with what was we could call it the opposition, the historical parties, the Liberal Party, the National Peasant Party, and some others, independent people, and ourselves. We made a group. And we had quite a lot of discussions all through the year with the fixed idea that we had to get out of the war. Dar cum? Și mai ales, erau aliații pregătiți să se implice în astfel de negocieri? Primii negociatori au fost trimiși la Cairo via Ankara la începutul lui 1944. They went to Cairo to tell them very clearly that we were fed up with this thing. We want to get out because it's not our war anymore. A existat ideea că România ar putea să negocieze cu Anglia și Statele Unite, numai că de la primele contacte ale lui Barbu-Știrbei mi s-a spus că trebuie să adreseze în aceeași măsură și reprezentantului sovietic. În timpul acestui schimb intens de telegrame secrete între Cairo și București, rușii au preluat inițiativa și l-au abordat în mod direct pe Antonescu. Propunerea a venit din Stockholm. Neagu Juvar a fost trimis în Suedia în calitate de curier și al treilea emisar al României. Acolo s-a întâlnit cu ambasadorul sovietic Alexandra Kollontai, o veche tovarășă a lui Lenin și Stalin. Era o bătrânică îmbrăcată ca în 1914, cu o dantelă la gât, așa, eram destul de interesat să iau legătură cu dânsa. Șeful meu, George Duca, o cunoștea bine, fiindcă cu dânsa am dusese negocieri pentru ieșirea noastră din război. Însă Antonescu nu avea încredere în ruși. Fără un acord la Cairo, regele a înțeles că trebuie să preia inițiativa. Era convins că națiunea îl va susține.
The whole population of Romania wanted the same thing. They never talked about it because it's too dangerous. Hitler had a lot of information that something was brewing in Bucharest. All Bucharest was full of rumors, and they said, we are preparing the great Cachalma, a trick. Ceea ce germanii nu știau era faptul că omul aflat în centrul acestui complot era însuși regele. Now the thing was, how are you going to do that with all these Germans running around? We had the Gestapo people that had an office just next to the palace. And Manfred von Killinger, the German minister in Romania, said, when a leaf falls from a tree in Romania, I'm informed of it. I know everything. And he knew nothing. În august 1944, lucrurile iau o întorsătură dramatică. Armata sovietică străpunge liniile de apărare de la granița de est a României în Moldova. Și pentru că evenimentele se succedau rapid, regele a convocat o întâlnire secretă cu cei mai apropiați dintre conspiratori. Regele pleacă în grabă de la Castelul Peleș, se urcă în mașină și se îndreaptă urgent către București. Then we all rushed down. This must have been the 20th or 21st of August. We called everybody together and said, no, we can't wait. Lovitura de stat era fixată pentru 26 august, însă un lucru era încă incert. That as Antonescu had the army in his hands, he would be the person to get out of the war and ask for an armistice. The question came up, what if he refuses? Well, if he won't do it, we'll have to do it ourselves, but we have to get rid of him. Regele se temea că germanii vor interveni și îl vor salva pe Antonescu. We have to have a team, be it military or civilian or whatever it is, that should take hold of him so that we shouldn't get the same situation as happened to Mussolini. Cu un an în urmă, regele Italiei încercase de asemenea să schimbe alianțele și îl arestase pe Mussolini. Însă trupele germane de comando îl salvaseră pe dictator. De aceea, printr-o telegramă secretă, regele Mihai le cere americanilor să sprijine lovitura de stat, bombardând pozițiile germane. I sent a personal telegram to Maitland Wilson, who was commanding in Italy. And we said, we request a massive bombing by the American Air Force on the 26th. Însă regele află un lucru îngrijorător. Doctorul său personal fusese martorul involuntar al unei conversații telefonice. When the telephone rang, my doctor picked it up, and another fellow at the same time. So he heard the conversation there that Antonescu was going in the front on the 24th. So we nearly ran into a panic because he said, if he goes to the front, we've lost it. De aceea, data acțiunii a fost devansată pentru 23 august 1944 și o audiență a lui Antonescu a fost stabilită pentru după amiaza acelei zile. Plecarea spre București fiind făcută în mare grabă, regele încă era îmbrăcat în haine sport. Alături de rege se afla șeful casei militare regale, generalul Constantin Sănătescu. Momentul întâlnirii se apropia, dar nici urmă de Antonescu. We were getting rather nervous there. We didn't know what was happening. No, it was a very, very, very tense moment. So we knew what might have to happen. O jumătate de oră mai târziu sosește în sfârșit mașina lui Antonescu. This is a long conversation, lasted about an hour nearly. In short, it was that I said, this is a situation that cannot continue. We cannot defend ourselves. The Russians are too much. We have to get out. Regele îi oferă lui Antonescu o nouă șansă să părăsească alianța cu Hitler, dar acesta refuză. He refused flatly. And that's why he said this thing about his promise to Hitler, that he's going to be with him. He is an officer, he gave his word of honor. He went on refusing. The General Sănătescu was there, tried to get him to understand the reason. Nothing doing. So then I had this code word saying, he said, I'm very sorry, but then there's nothing more I can do, or something like that. That's when they came in, the three of the NCOs with the captain. And Antonescu suddenly looked wrong,
The second sees if it was yesterday. And he turns around to Sănătescu and says, "What is this?" And then they got hold of him, took him out in the hallway, and that's where he, on the first step, he spat at him. And he said, "Tomorrow you'll be hanged in the main square." And then Killinger suddenly asked to see me. Baronul Manfred von Killinger, ambasadorul Germaniei naziste la București, a fost luat complet prin surprindere. He came there furious, looking like, murder in his eyes. And says, "What's going on here? Where's Antonescu?" So we had to invent this thing through an interpreter, and I said, "Antonescu's found the situation so bad that he says he can't cope with it anymore, and he's resigned." We had someone that was in a telephone company in the same building as they are now still today. They cut all the German telephone lines. Apoi, regele înregistrează un mesaj către națiune, anunțând lovitura de stat. Then they brought all the machines then. At the time it was quite different then. It was records, it wasn't tape, So I recorded the whole thing, and then they put it on the radio 10 o'clock. Și la un moment dat, un speaker zice, "Nu părăsiți postul de radio, în câteva momente așteptați, va fi o știre importantă pentru țară." Regele putea în sfârșit să spună acele cuvinte pe care națiunea română dorea să le audă. Alianța cu Hitler luase sfârșit. In a matter of 15-30 minutes, the whole square in front of the palace filled with people. They heard it all, and they all came running out, the whole town practically. O imensă mulțime adunată în piața Palatului Regal a manifestat îndelung pentru maestatea sa regele Mihai I și pentru maestatea sa regina mama Elena. Regele avea sprijinul poporului și controlul asupra armatei. When Hitler found out about what had happened in Bucharest, he was extremely furious. Hitler said, "Smash the Romanian conspiracy." Signed, Hitler. That was all. He was so furious of the Romanian people that he would like to destroy all of Romania and to annihilate Romanians as a nation. Avioanele germane primesc misiuni precise și vreme de 3 zile încearcă să îl ucidă pe rege, atacând exact apartamentele în care obișnuia să locuiască în incinta Palatului Regal. În zorii zilei de 24 august, aviația germană bombarda Bucureștiul, a distrus inclusiv partea din Palatul Regal unde avusese loc convorbirea între regele Mihai și Antonescu. S-auzeau bombardamente asupra Bucureștiului. Era aviația germană, care cred că a făcut poate mai multe stricăciuni, mai ales în centru istoric, decât aviația americană. În dimineața zilei de 26 august, avioanele de luptă americane, trimise ca răspuns la telegrama regelui, apar pe cerul Bucureștiului și bombardează pozițiile germane. A fost lovitura de grație. Germanii erau terminați. Preaputernicul Manfred von Killinger era umilit de un rege de 23 de ani. Își împușcă secretara și apoi se sinucide. După lovitura de stat, totul se schimbă. Bombardierele și avioanele de vânătoare americane susțin armata română, iar prizonierii americani sunt eliberați. It's remarkable in retrospect the courage that King Michael showed as a very young man to take it under his own leadership, and so it became a supporter of the Allies instead of working with Hitler's war machine. I've seen a lot of statecraft. To pull something like that off, it takes huge courage. Acest succes a fost ulterior recunoscut și de președintele american Harry Truman prin citația pentru Legiunea de Merit. Majestatea sa, din propria inițiativă și fără să țină cont de propriei siguranță, a dat semnalul unei lovituri de stat. Astăzi, chiar și rușii recunosc această realizare. Молодой король, этот красивый, элегантный человек, принял мужественное решение повернуть оружие против агрессора.
King Michael proved that he had been capable of preparing a really fantastic coup, which also impressed some of the German commentators who said this is not just a putsch of a camarilla. This is a full-fledged political coup which is supported not only by the army, but which also was supported by the Romanian people. Well, we had a big luck. I would say it's God's hand in that in a way, because it was really, really dangerous. It worked. And they did not expect that. Because when this thing happened, the next day, the big Russian advance on our front stopped. Lucrețiu Pătrășcanu, unul dintre liderii comuniști, era îngrozit. Pătrășcanu comes straight up to me, looking white in the face, and said, "What have you done? You've ruined us." And if you look back at the war, you see that the Poles did the same thing in Warsaw. There was a big upheaval. The Russian offensive stopped. In the meantime, the Germans butchered the whole lot, and then the Russians came in. And they planned to do the same thing with us. That is why Pătrășcanu said that you've ruined us, because we spoiled their plans. But if we hadn't done this, you can imagine if the Russians had come as straightforward enemies, that would have been a complete end of everything. Новости о перевороте были чрезвычайно положительно восприняты теми, кто их получил. И мы понимали, сколько тысяч, сотен тысяч жизней мы можем сберечь благодаря тому, что в подбрюшье логова гитлеризма появился вместо врага, вместо противника союзник. Știam cam de la 1 kilometru că vin trupele sovietice. Era un miros îngrozitor, un miros greu de împuțiciune, de murdărie. Rușii au intrat în București la o săptămână după lovitura de stat. There was no offensive anymore, they just walked through. They didn't liberate anything at all, because we, in 48 hours, we took 50,000 German prisoners from the top general to the last soldier. When the Russians arrived in Bucharest, there was nobody German. Finished. Intrând în București, am văzut tancurile sovietice, marile tancuri T-34. Copiii se urcau pe tancuri acolo. Era un oarecare entuziasm. Hitler a pierdut 200.000 de militari luați prizonieri, furnizorul principal de carburant și întreaga zonă balcanică. If you look at the map of the time of the fronts where the German armies were, right down from Greece up to Poland, when we did this, what we did, the whole thing collapsed. And the Germans had to get out of there in a hurry. So in that sense, it shortened the war. Există în istoriografia engleză aprecierea că ieșirea României din război a scurtat războiul din Europa cu circa 200 de zile. It's a remarkable action in history with big impact. Первое, это сбережено было очень много жизней, раз. Сохранена государственность Румынии, два. И в-третьих, это, наверное, 2-3 месяца в сроках прохождения и взятия Берлина. Însă triumful loviturii de stat era deja subminat de negocierile secrete dintre Churchill și Stalin. Churchill dorea lichidarea comunismului în Grecia, iar Stalin era pregătit să renunțe la comunismul grecesc în schimbul unei totale libertăți de acțiune în România. Era nevoie de o înțelegere rapidă. Deși erau aliați, Churchill și Roosevelt nu aveau încredere în Stalin. There was nothing to prevent, in the final days, Stalin from still cutting an agreement with the Führer to freeze hostilities unless we could keep him engaged. Înțelegerea a fost parafată la conferința de la Moscova în octombrie 1944. Churchill i-a propus lui Stalin 90% influență în România, iar Marea Britanie 90% control asupra Greciei. Stalin a fost de acord. You could call it appeasement, you could call it recognition, you could call it anything you want, but the objective was to finish Nazi Germany. Churchill a sugerat ca acest document să fie distrus. Însă Stalin i-a răspuns, nu, păstrează-l.
Romania for him was his piece of cake. Curajul regelui și al poporului său au fost însă zadarnice. Înțelegerea secretă a fost ratificată câteva luni mai târziu la conferința de la Ialta. Rușii s-au grăbit să transforme acordul secret în realitate. Very unhappy and very disappointed because we were sincerely hoping that the United States and Great Britain would do something to try and stop the Russians from doing what they did. He understood the historical context. But on the other hand, obviously, those feelings can't die because our country was in hell. The people here suffered terribly. Zilele ce au urmat sunt tipice impunerii comunismului în estul Europei. În România a fost trimis unul dintre cei mai brutali călăi, Andrei Vâșinski, procurorul care a instrumentat procesele politice de la Moscova organizate de Stalin. He was sent by Molotov and Stalin, of course, to engineer the whole takeover. So he did it in small steps. Vâșinski a insistat să fie numit prim-ministru un pro-sovietic, Petru Groza. I told him one moment, I said that according to the Yalta agreement, every country is allowed to choose their own way. So then he also got furious. He said, here I am Yalta. And then when I said again, I can't, he bashed his fist on the table, started to scream, and he got up and went out and smashed the door until he cracked the wall. Vâșinski l-a forțat pe rege să-l numească pe Groza. Pentru mulți, Petru Groza a fost o alegere neobișnuită. Pro-sovietic, dar și un moșier înstărit. Stalin avea o slăbiciune pentru marioneta lui românească. Stalin invited him with a whole Politburo. And at one moment, Stalin said, Piotr Ivanovich, what is your opinion? And Groza said, how can I give you counsel? I came here to learn from you. Stalin said to others, you see, that's the way to speak to the great rulers. Regele îl considera pe Groza necioplit și insuportabil. He used to say pretty dirty jokes in front of ladies. All sorts of stupid, nasty jokes. He thought he was terribly funny. He used to die laughing about it. Nobody laughed, but he did. Regele refuză să colaboreze cu guvernul comunist. Fără el, nicio propunere legislativă nu putea fi adoptată. Lovitura de stat îi adusese regelui o uriașă popularitate. Așa că Stalin s-a decis să-i câștige încrederea. Poate că un cadou va funcționa acolo unde puterea de convingere a dat greș. Stalin a hotărât să-l decoreze pe regele Mihai cu ordinul Victoria, Pobeda, cea mai înaltă decorație sovietică, pentru rolul avut în momentul 23 august 1944, când se spunea în decret, soarta războiului nu fusese încă hotărâtă. So we thought that this might be a bribe, that they'd done all this big honor and made such an enormous fuss about it and all that to try and sort of get me to be more lenient with them. Între timp, sovieticii își reglau conturile cu vechilor dușmani. Mareșalul Antonescu fusese predat și încarcerat la Moscova. În 1946 a fost adus în România și judecat sub acuzația de crime de război. El trebuia judecat pentru atitudinea pe care o luase, care, după părerea mea, a fost antinațională. Fiindcă la un moment dat, când s-a părut clar că Germania pierdea războiul, noi, românii, aveam tradiția totuși că știm să sărim din barcă la vreme când se neacă vaporul. Ori aici, cu Antonescu, a mers până la sfârșit. Condamnat la moarte, cererea lui de a fi împușcat de armată este respinsă. Sentința va fi executată de un pluton improvizat. People accuse me of not commuting his sentence, but I think all the three allies, United States, Britain and Russia, would never accept it not to shoot him. În octombrie 1947, regele este invitat la Londra, la nunta viitoarei regine Elisabeta. Liderii comuniști și-au rămas buni,
sperând că regele Mihai va profita de această ocazie pentru a rămâne în Occident. And Groza came, of course, and he was delighted. He said, for God's sake, go there. Because if we don't go there, everybody's going to say that we are keeping you prisoner. In a small plane, piloted by himself from the continent, King Michael of Romania arrived with his mother, Queen Helen, at London Airport. King Michael is now the only sovereign still reigning in the troubled sphere of the Balkans. Suddenly, in another place where you don't have this oppression going on around you, you sort of, breathe out, breathing freedom, so to speak. Exista și un aspect pozitiv al vizitei la Londra. Regele o va întâlni pe Ana, principesa de Bourbon-Parma, viitoarea sa soție. I already had met her a few days before in the Claridge's we were staying. From one thing to the other, we got to like each other a bit. So when we went to this party at the Luxembourg house, I think in a sense I sort of half proposed to her there. And she said no. She got a fright of it. King George, he invited us to Buckingham Palace and he wanted to know from me what was going on. Ernest Bevin, ministrul de externe britanic, i-a trezit la realitate. He was the only one we met at that time that was absolutely honest with us. So he very clearly said, Britain is in no position to do anything. Regele i-a cerut sfatul lui Winston Churchill. He just said this, I have always taken the courageous path. And then he walked off. I think what Churchill meant was do the courageous thing and go back to your country. But he didn't say it in so many words, whereas a lot of other people were saying, oh, don't go back, you'll get killed, it's dangerous, you're going to put your mother's life in danger. Regele Mihai face un gest neașteptat. Se întoarce în România. Michael was the last king behind the Iron Curtain, and he intended to last to the very last moment. Comuniștii erau furioși că regele s-a întors. When we left, the whole government was at the airport here. All smiles, all warm, everything wonderful and so on. The moment we came back, the whole thing was icy. You see their faces. There were ministers who didn't shake his hand, like Lucrețiu Pătășcanu, the famous communist. He turned his back to the king. În 1947, imediat după Crăciun, Petru Groza cere o audiență la palat pentru a discuta o problemă de familie. So, family matter, we thought, must have been this thing to do with our engagement. Groza a avut o introducere în stilul caracteristic, adică așa mai glumeață, în care a spus că a venit vremea să ne despărțim elegant de monarhie și i-a prezentat actul de abdicare. Groza came out and said, look, we have 1,000 young people in prison here, and if you don't do this quick, we'll have to shoot a lot. Very clear. And he showed his pocket like that. He said, feel it. I felt it. He had a pistol in it. And then he turns there with a big smile to my mother and said it in German. So I have this so that this shouldn't happen to me what happened to Antonescu. Regele descoperă că linia telefonică a fost tăiată, iar garda regală a fost înlocuită cu soldați comuniști. What do you want to do? I mean, the only thing I said, I cannot take the responsibility just for me to go, you go and kill all these people. So I had to sign him. Extrem de afectat, el și regina mamă părăsesc castelul Pere și se îndreaptă către gara din Sinaia și către exil. Însă chiar înainte de plecare, răzbunătorul Petru Groza mai răsucește încă o dată cuțitul în rană. Just to show you how low down these people were, they put a line of officers with their backs turned to me. There was one captain at the very end of one of the rows who just turned his head a little bit to look at me. And he was crying.
When he left this country, he said in French, "La mort dans l'âme." It means death in my soul. It was death in my soul when I left. That was the worst thing, to be ripped out, amputated from your country. Geamurile vagoanelor sunt blocate și imediat ce regele și regina mamă se urcă în tren, sunt acoperite cu o stofă de culoare închisă. Călătoria începe fără ca pasagerii să știe care le este destinația finală. We were worried that you never know with these people what they do. If they're going to divert the train, instead of going to Switzerland, they go into Russia. Trenul și-a continuat drumul fără oprire timp de aproape 2 zile. We slept in the train. Next day, we got to a place, we didn't know where it was. The train stopped. Somewhere in nowhere, no? My mother got a little bit jumpy at that time. We didn't hear anything, no voices, nothing, and then the train moved on. Moved on a little bit and stopped again. So we all rather know what was going on. And then I heard a jeep coming up to the wagon. And the door opens. And I think he was a lieutenant or a captain, American, in uniform. He got in here, looked at us, and just said, "Now you're free."